v-am găsit la un nou tutorial. Da, acest tutorial va fi Minecraft. Cum să găsiți în cel mai rapid mod un sat de villageri. Fără seed. Da, mi-am băgat plus. Bloc. Că știe cu bloc plus. Da. Bun, pentru început. Nu asta... Ba, uite. Luați block of iron și un pumpkin. Cred că unii vă dați deja seama ce să facem cu pumpkinurile și cu ăsta. N-are cum să nu fi dați seama. Facem un iron golem, doar că mai înalt. Dar aveți grijă să nu puneți nici măcar un lemn prelucrat. Sau nu va merge. Hai, acum îi dăm așa un mic brânci. Și ne vedem că ne va duce la satul nostru mult visat. Da, am așteptat câteva minute. Da, nu s-a dus niciunde. Putem să-l omorâm. Da, nu există șansă de 100% să se întâmple. Ia de vezi, iată. Deci, îi dă mai mult. Ba, nu-i de chiar mult. Dar nu e clar că o să se întâmple. Adică pe mapă pot să nu fie statul de villageri. Așa că nu se știe. Poate se spawnează, poate nu. Poate te duci la sat, poate nu te duce. Nu se știe. Dar acest tutorial l-am văzut pe YouTube. Nu pe mine să mă contraziceți. Dacă puteam să... Dacă aș fi putut să dublez iron ca pe calculator sau pe laptop, aș fi făcut-o. Dar, ca și cu acest tutorial, i-am fost Cristian, nu uitați să vă abonați, să dați un like și pa! Dar, de fapt, înainte, vreau să vă zic că în descriere voi lăsa canalul unui YouTuber care îmi place, care e foarte bun, face videoclipuri cu Minecraft și alte jocuri. Nu știu dacă mai face și alte jocuri, dar eu vă recomand să dați pe canalul lui. Va trebui doar să-l scrieți pentru că nu pot să fac ăla cu W, să dați iar pe el. Bine, eu am fost Cristian și nu uitați să dați un like, să vă abonați și pa!